Da ceva mai târziu, vedem principalele subiecte. Donald Trump a reacționat după atacurile cu rachete ale Iranului. Șeful de la Casa Albă a anunțat că nu dorește să folosească forța împotriva Teheranului, dar că vor fi impuse sancțiuni economice dure împotriva Iranului. Trump a declarat chiar că pare că Iranul dă înapoi după atacul cu rachete de marți noaptea. Angajații din spitalele bucureștene nu au voie să vorbească cu presa și implicit să demaște abuzurile sau faptele de corupție. Potrivit unui regulament emis de administrația spitalelor aflată în subordinea Gabrielei Firea, angajații care vorbesc cu presa pot fi dați afară. Reacția reprezentanților primăriei nu a întârziat să apară. Pensiile românilor continuă să fie un subiect fierbinte pe agenda guvernului. Se vorbește despre o posibilă majorare a vârstei de pensionare la 70 de ani. Dar avem și o reacție a lui Muguri Sărescu, guvernatorul BNR, care spune că pensiile nu pot fi majorate cu 40% pentru că nu există soluții economice pentru asta. Începem cu primele imagini care au parvenit presei din sala de operație de la Spitalul Floreasca, acea sală de operație și acea intervenție în urma căreia, vă reamintesc, o pacientă a luat pur și simplu foc din cauza mânuirii neconforme a electrocauterului care a intrat în contact cu o substanță biocidă inflamabilă. Le vedeți în acest moment pe ecran. Ele au fost făcute publice de către deputatul USR Emanuel Ungureanu, care e în legătură telefonică directă cu noi în acest moment. Domnule Ungureanu, bună seara! Bună seara! Ce vedem, la ce ar trebui să ne uităm cu atenție în aceste imagini pe care dumneavoastră le-ați făcut publice? Aceste imagini sunt de după momentul tragic al arsurii cumplite pe care a suferit-o doamna care a decedat. Aceste imagini descriu neglijența gravă, comportamentul complet neprofesionist al fostului șef al secției, a profesorului Beuran. Și anume, după ce pacienta este arsă, acesta a intrat în sală cu ceasul la mână, fără echipament de protecție, practic cade pe stradă, nu s-a dezinfectat corespunzător pe mâini și se vede în imagini cum începe să facă manevre chirurgicale la pacientă, repet, fără să fie dezinfectat. Și acum vine întrebarea, cum poate un rezident pe care el nu l-a supravegheat, care nu știa să facă corespunzător dezinfecția, să-i fie model profesorul Beuran, dacă el, la vârsta de 66 de ani, după 40 de ani de experiență, se comportă fără niciun minim de norme de igienă, cum să fie model pentru rezidenții săi. Deci, asta ca să înțelegem, faptul că în aceste imagini doctorul Beuran apare în haine de stradă, spuneți dumneavoastră că denotă clar faptul că adică nu putem bănui că a existat o minimă procedură de sterilizare înainte de intrare, pentru că absolut deloc. Bun, pentru că nu e respectată procedura. Se vede clar că el intră și contaminează câmpul operator, se atinge de medicul care este îmbrăcat corespunzător și el își întinde mâna pe care are mânușile înainte de a exista aceste imagini. Este o imagine cu modul superficial în care face dezinfecția mâinilor. El își pune mânușa peste ceas. Deci el intră în sală cu ceasul la mână, sub ceas, se știe foarte, este un caz de manual, se strâng cele mai multe bacterii. Gândiți-vă că momentul este surprins după ce pacienta este arsă pe aproximativ 40% din suprafața corpului. Este cu atât mai grav că un pacient cu imunitatea la pământ, într-o stare foarte gravă, este tratat în halul acesta. Deci el a venit practic cu haine de pe stradă, cu haine care merge pe secție, cu haine care merge pe culoare și a intrat în felul acesta în sală. Se vede foarte clar pe imagine. Aș vrea să vă întreb, domnule Ungureanu, pentru că sunteți medic, dacă justific... Nu sunt medic, sunt asistent social clinician. Pentru că dacă există vreo situație în care să justifice
prezența asta în foarte mare viteză a cuiva chiar în condiția asta. Adică dacă există un bine mai mare pe care îl putea face doctorul Beuran prezentându-se așa. Absolut, sub nicio formă. Eu am văzut imaginele în cursivitatea lor. Deja pacienta era într-o altă sală, practic nu se mai putea face nimic pentru ea, pentru manevrele care însemnau supraviețuirea ei, era deja asta. Practic nu se justifică niciun fel faptul că el intră și bagă mâna pe lângă medicul care opera deja, repet, nu a făcut manevre care să o ajute în vreun fel și numai... Aici este o situație foarte clară. El a lăsat niște persoane în sală necalificate să intervină într-un caz atât de complex, complet singure, iar la momentul în care el ajunge, toate evenimentele importante sunt consumate. Practic, lângă el se vede în plan îndepărtat un alt rezident de anul întâi, care stă trântit, neglijent, cu mâinile în șold, sprijinind un aparat, contaminând o altă zonă. Deci se vede că profesorul Beuran creează o asemenea atmosferă, să-i spun cel puțin, de neglijență față de ce se întâmplă acolo, absolut înfiorătoare. De asta am spus că profesorul Beuran nu mai trebuie lăsat în sală sub nicio formă până nu este reinstruit cu abecedarul dezinfectării. Domnule Ungureanu, după dumneavoastră, ceea ce vedem, concluziile pe care le trageți în urma acestor imagini adaugă la raportul și la neregulile deja consemnate în raportul Ministerului Sănătății sau sunt parte deja din... Nu am văzut dacă sunt parte din raport, pentru că n-am avut acces la acest raport. Ce vă pot spune sigur este că din declarațiile Ministrului Sănătății nu am auzit despre această neglijență extrem de gravă, la care mi-au atras atenția cei care erau în sală la acea oră. Eu am cerut expres, am aceste imagini și cineva din presă a avut amabilitatea să mă ajute, ca eu, pe vorbele pe care le-am avut din partea asistentei a revizorului de integritate, să pot să aduc și probe. Da, iată, a avut dreptate din nou. Profesorul Beuran a intrat cu ceasul pe mână, a contaminat câmpul operator, atenție, după ce pacienta a fost arsă de medicul rezident pe care l-a lăsat nesupravegheat. Deci după ce se afla deja într-o situație gravă. Emanuel Ungureanu, deputatul SR, mulțumesc foarte mult. De la Emanuel Ungureanu a plecat, de fapt, tot acest caz, pentru că el a comunicat această informație primită de la Spitalul Floreasca în urmă cu câteva zile, atunci când s-a întâmplat ceea ce s-a întâmplat acolo. Trebuie precizat că am încercat să luăm legătura cu profesorul Mircea Beuran. Nu e de găsit, nu poate intra în direct pentru a oferi un punct de vedere legat de ceea ce vedem în aceste imagini. Sabin Orcan, director Newsweek România. Bună seara! Bună seara! Ce ne arată imaginile astea în plus față de ceea ce deja constata Ministerul Sănătății că s-a întâmplat în neregulă la spital? Nu știu, aș zice să nu ne grăbim, cu tot respectul domnul deputat Ungureanu, care e preocupat de domeniul ăsta și înțelege bine domeniul, nu ne putem grăbi să dăm verdicte, fiindcă nu noi suntem cei îndrituiți să dăm verdicte, ci anume toate comitetele și comițiile formate în România care trebuie să se ocupe de asta. Aș zice totuși că acest caz, cum am mai spus și zilele trecute, e un caz care va fi și pe masa procurorilor, nu doar a așa zișilor judecători din Colegiul Medicilor, care înțeleg că, mă rog, unul dintre ei s-a antepronunțat. Cred că va fi în primul rând o anchetă a Ministerului de Interne în Spitalul Floreasca, cred că va fi o anchetă a Colegiului și trebuie să fie a Colegiului Medicilor și sunt convins că va exista și o anchetă penală, fiindcă aici vorbim de un șir de, hai să le numim gafe, bâlbe, ca să nu ne antepronunțăm și noi, care au dus la acest eveniment nefericit. Am povestit aseară la Silviu Mănăstire, am stat de vorbă cu un chirurg care mi-a explicat ce se întâmplă în astfel de situații, de ce s-a ajuns la situația asta, de ce a luat foc. Practic, substanța respectivă nu a fost aerisită și nu s-a evaporat, să spunem că e pe bază de alcool. Da. Există și alte substanțe, poate a fost folosită greșit, poate acel aparat de...
de acel bisturiu care e de fapt ca un fel de acel cauter sau cum se numește, e de fapt electrocauter, da. Da, e de fapt așa ca un fel de aparat de sudură care are o flamă continuă și poate că și acolo în folosirea lui a existat o neconcordanță. Cred că în primul rând că trebuie să stabilim cine se face vinovat de situația asta. Dacă e sau nu profesorul Beuran, înțeleg însă că n-a fost în sală, el a venit ulterior, că a venit cu ceas iarăși, dacă a încălcat o regulă. Nu e regulă că a încălcat o regulă, mai ales o somitate, că totuși profesorul Beuran, ne place sau nu, cu tot respectul, este o somitate medicală. Din păcate, somitățile în România, că sunt medicale sau de altă natură, au devenit așa un fel de stăpân și de baron care își fac ei propriile reguli și nu mai acceptă să primească reguli, să spunem, care sunt împărtășite de instituții sau de autoritățile în domeniu. Deci cred că aici ar trebui căutată chestiunea. Și a doua treabă este ce facem de acum înainte, ca să nu mai avem astfel de cazuri. Că înțeleg că a mai fost unul, o să mai fie și altele, din păcate. Da, e dosar și pentru cel de-al doilea, o să vedem. Și atunci ceea ce trebuie să facem este să ne asigurăm că există niște proceduri. Dacă ele există și nu sunt respectate, de ce nu sunt respectate? Poate că oamenii aia nu sunt instruiți să le respecte. Și să ne asigurăm pe linie ierarhică că toată lumea din toate spitalele din România, când vine vorba de dezinfecție, să respecte niște reguli. Dacă nu respectăm acele reguli, firește că se ajunge la astfel de situații. Urmărim evident acest subiect, vedem dacă în urma publicării acestor imagini vin reacții de la Ministerul Sănătății, de la Mircea Beuran, pe care, vă repet, am încercat să-l contactăm pentru un punct de vedere, dar nu am reușit. Vorbim acum despre ce se întâmplă în Orientul Mijlociu. Conflictul care are în centru Iranul preocupă pe toată lumea zilele astea și alimentează unele temeri că ar putea izbucni o confruntare de proporții. După ce azi noapte armata iraniană a bombardat baze americane din Irak, președintele Donald Trump a dezmințit că ar fi victime și a amenințat Iranul că rachetele americane sunt letale și rapide și că forțele americane sunt pregătite pentru orice. No Americans were harmed in last night's attack by the Iranian regime. Our great American forces are prepared for anything. The United States will immediately impose additional punishing economic sanctions on the Iranian regime. The time has come for the United Kingdom, Germany, France, Russia, and China to recognize this reality. I am going to ask NATO to become much more involved in the Middle East process. Răspunsul lui Donald Trump vine după ce Iranul a anunțat că a ucis zeci de americani în timpul unor atacuri asupra bazelor americane din Irak. Operațiunea iranienilor s-a numit Soleimani Martirul, iar codul de atac a fost O Zahra, care face referire la fiica lui Mahomed. Teheranul afirmă că ora atacului, 1 și 20, nu este întâmplătoare, pentru că ora coincide cu momentul uciderii generalului Soleimani. Baza Al-Asad, prima lovită, este aceeași pe care Donald Trump a vizitat-o în decembrie 2018, când a promis că Statele Unite ale Americii vor menține trupele în Irak pentru a sta cu ochii pe Republica Islamică. Baza aeriană Al-Asad este situată la circa 200 de kilometri vest de Bagdad. O altă rachetă a căzut în perimetrul aeroportului internațional din Erbil, fără a exploda, iar o a doua a lovit o regiune aflată la 33 de kilometri vest de oraș, fără a provoca victime. Iranul a anunțat că au fost trase 22 de rachete care au ucis 80 de soldați americani. În plus, organizația militară Gardienii Revoluției, care susține regimul de la Teheran, amenință că dacă Pentagonul răspunde acestui atac, va riposta cu un atac pe teritoriul american. De data aceasta vă vom răspunde în America. Este mesajul postat de gărzile revoluționare pe rețeaua Telegram. Ni se alătură în direct prin telefon Iulian Fota, fost consilier prezidențial, analist în probleme de securitate. Bună seara, domnule Fota, și vă mulțumesc! Bună seara, cu mare plăcere! Să începem cu ceea ce s-a întâmplat azi noapte cu acest bombardament iranian. S-a vorbit despre el ca despre un fel de răspuns proporțional. Vi se pare că e vorba despre asta sau ar trebui să ne așteptăm la o escaladare? E un răspuns, dar e unul simbolic, nu proporțional. Un răspuns proporțional, cel puțin în înțelegerea mea, ar fi presupus cu totul altceva, dar e bine că este doar unul simbolic, pentru că cel puțin în ce privește Iranul, asta arată că Iranul iese ușor-ușor din faza răspunsului militar,
Și din ce am văzut astăzi la Casa Albă, pare că și SUA iese din răspunsul, faza răspunsului militar. Deci cele două părți păstrează confruntarea, dar o transformă ușor-ușor într-o confruntare diplomatică și poate pe alte domenii, cyber, și vom vedea ce se mai întâmplă, dar nu confruntare militară. Și cred că asta este vestea bună a zilei de azi. Această replică a lui Donald Trump că forțele americane sunt pregătite pentru orice, că rachetele americane sunt letale și rapide, nu alimentează cumva această speculație că în orice moment s-ar putea declanșa butoiul cu pulbere? Nu, asta e o realitate. America e tot timpul pregătită. Deci nu, aici nu e nimic nou. Uh-huh. Deci toți președinții americani au avut la îndemână când au dorit să folosească forța militară armata americană. Armata americană e o armată, cum să zic, pregătită într-o anumită măsură, nu toată, dar vârful, ca să zic așa, armate, partea cea mai bună aici, cea mai experimentată, e tot timpul pregătită să intre în acțiune. Deci nu, aici nu e nimic nou. A mai spus Donald Trump un lucru interesant, că va cere NATO să se implice mai mult în Orientul Mijlociu și a ținut să sublinieze că a venit timpul ca Germania sau Regatul Unit sau Franța sau China să recunoască faptul că au fost cumva angajate în niște discuții inutile cu Iranul, că au încercat un acord inutil pentru că, iată, Iranul face astfel de gesturi. Cum vedeți îndemnul ăsta la adresa NATO? Care e miza, de fapt? Asta e partea cea mai interesantă a discursului și știam că va fi un mesaj pentru Iran, dar sunt puțin surprins să văd că este un mesaj, poate într-un fel chiar mai bine conturat, pentru celălalt actor important și mai ales pentru actorii europeni. Pentru că a făcut apel la statele europene să iasă din tratatul nuclear și știm bine că europenii, mă refer în primul la Franța, Germania și Marea Britanie, s-au străduit mult în ultimul an să salveze acest tratat. Domnul Trump a venit cu o nouă agendă pentru Iran, după părerea mea. Agenda asta conține aceste trei elemente: denunțarea tratatului, deci efectiv tratatul ăla devine caduc pentru toată lumea, o mai mare implicare a NATO, și aici e foarte interesant că încă nu știm exact ce vor americanii, va trebui să vedem, și bineînțeles înăspirirea părții de sancțiuni. Iranul este noul stat paria al globalizării, al lumii, deci efectiv se încearcă o coalizare a tuturor împotriva sa. Și nu știu în ce măsură va reuși chestiunea asta, pentru că chinezii și rușii nu vor cupla așa din prima la o abordare ca asta. Și, de fapt, nu pentru ei este provocarea. Însă, pentru aliații europeni și pentru NATO, în discursul domnului Trump, aici am văzut un mesaj și mi s-a părut chiar că are anumite accente tăioase. Și mi-am adus aminte din nou discuțiile anterioare, din anii trecuți, dacă NATO nu ne poate ajuta la ce ne trebuie nouă, la ce e bun. Bun, dar aici se poate vorbi de o lovitură militară, atât vă mai întreb, adică apelul să fie ăsta, angajați-vă militar în caz de nevoie, sau e vorba de diplomație, de alte forme de presiune? Către NATO este încolonați-vă în spatele nostru, asta e clar. Eu aici n-am niciun fel de dubii, deci efectiv mesajul ăsta este, agenda este asta pe care o propun eu și vă dați seama că prea multe opțiuni nu sunt. Doi, totuși aștept să văd cum vor reacționa capitalele europene care, repet, au investit mult în partea de soft power și de diplomație, încercând să salveze tratatul nuclear așa cum l-au negociat și care tratat, cel puțin de când a fost denunțat de către Statele Unite și mai nou este contestat și de iranieni, se pare că este caduc. Mulțumesc și foarte mult! Un singur aspect aș mai avea. Faptul că domnul Trump insistă ca NATO să joace un rol mai important în Orientul Mijlociu nu este o veste bună neapărat pentru România. Pentru că asta poate însemna că o parte din atenția acordată flancului de est se mută ușor către Orientul Mijlociu. Dar și aici rămâne să vedem cum vor merge lucrurile. Mulțumesc foarte mult pentru explicații, domnule Fota. Sabin Orcan, spune Donald Trump în discursul ăsta că rachetele lansate azi noapte împotriva americanilor au fost, de fapt, finanțate cu fonduri de la americani. Aluzia e la fosta administrație care, în virtutea acordului pe care l-avea cu Iranul, i-ar fi dat niște bani, adică ar fi încercat să sprijine Iranul și banii ar fi fost folosiți de Iran fix pentru înarmare, adică fix pentru ce n-ar fi trebuit să fie folosiți. E adevărat, dar am putea să ne uităm puțin mai în urmă în istorie și o să vedem că în anii 80 apare celebra afacere Iran Gate, da? Afacerea în care americanii vând rachete iranienilor pentru a negocia eliberarea unor ostatici și așa mai departe. Deci e o poveste mai veche.
au existat contacte, de altfel, cum spuneam și zilele trecute, însuși generalul Soleimani a avut contacte atunci când lupta contra ISIS împreună cu milițiile lui șiite împotriva suniților din ISIS, a avut contacte cu armata americană, există e-mail-uri pe care le-a scris șefului armatei americane în Irak, deci este foarte clar că au existat contacte. Pe de altă parte, asta e foarte bine, înseamnă că se liniștesc și piețele financiare, s-a dat înapoi, se pare că oamenii au știut în avans, există surse din inteligență care spun, pentru presa internațională scrie, Irak, Finlanda și Lituania, țări care aveau, mă rog, pe teritoriul Irakului se petrecea, Finlanda și Lituania aveau un cadru forței multinaționale, aveau trupe acolo, puține, nu multe, au fost anunțate în avans de Iran că vor fi lovite acele baze. Ca atare, eu cred că și Statele Unite au știut că vor fi lovite și au retras militarii de acolo, astfel încât, mă rog, pagubele sunt minime, nu există victime printre militarii americani și atunci nu există un motiv pentru președintele american să ordone noi represalii. E adevărat însă că tot astăzi, deși împăciuitor, așa cum bine remarca Iulian Fota, tot astăzi Donald Trump a anunțat noi sancțiuni pe linia acestei denunțări a tratatului nuclear de către Iran, nu doar de către Statele Unite, și vom vedea ce se va întâmpla în continuare. Eu cred că Statele Unite vor face tot posibilul pentru ca să împiedice Iranul să pună mâna pe arma nucleară. Vestea bună care mi se pare din toată povestea asta, dacă citim și declarațiile ministrului de externe iranian, este că totuși nu există o nebunie totală, cum părea zilele trecute la înmormântarea lui Soleimani, nu există o nebunie totală la Teheran, există oameni care chiar dacă au comis sau au încurajat atentate împotriva americanilor și a occidentalilor, își știu lungul nasului și înțeleg că a te măsura cu armata americană sau cu NATO este, cum să spun eu, nefezabil pe termen lung și nu poți Iranul, oricât de puternic ar fi economic, să te măsuri cu astfel de alianță. Prin urmare, cred că și-au dat seama că ar fi timpul să lase un pic ciocul mai mic și cred că fapt au dat aceste lovituri doar ca să mulțumească opinia publică iraniană. Să vedem cum s-ar putea vedea lucrurile de acolo, din partea cealaltă, din partea Iranului. La telefon în legătură cu noi, Carmen Gavrilă, este jurnalist Radio România Actualități și cunoaște foarte bine zona Orientului Mijlociu. Bună seara! Bună seara! Ce-i va aduce Iranului ceea ce s-a întâmplat nu doar azi noapte, ci și în ultimele zile? Îi oferă spațiu de desfășurare în plus sau, din potrivă, a intrat într-un fel de capcană în momentul ăsta? Nu, cu siguranță Iranul are acum mult mai puțin spațiu de mișcare. Iranul, trebuie spus că în ultima vreme escaladase acțiunile anti-americane în toată regiunea și în mod special în Irak. Iar ceea ce s-a întâmplat cu eliminarea generalului Soleimani a fost exact acel semnal, v-ați împins mai mult decât vă este plapuma, din partea președintelui Trump. Și asta pentru că Iranul, într-adevăr, regimul de la Teheran a exagerat cu, în special, asedierea prin milițiile șiite irachiene, asedierea ambasadei americane la Bagdad în ultima zi a anului trecut. În acest moment, Iranul a încercat cumva să-și salveze obrazul, regimul, Republica Islamică, în fața propriului popor, prin aceste lovituri care, iată, nu au avut niciun efect de niciun fel, nu s-au soldat cu victime, nici măcar cu distrugeri semnificative. Deja, la această oră, în Iran, în ultimele ore, circulă extrem de multe glume ale iranienilor obișnuiți pe Twitter, pe Facebook, pe Instagram. Iranienii pur și simplu râd de propriul regim. Tocmai pe marginea așa numitei palme pe obrazul Americii, cum s-a exprimat Ayatollahul Ali Khamenei. Că de fapt n-ar fi fost mare lucru, înțelegem. Apropo de asta, exact, cât de popular era generalul Soleimani, Carmen Gavrilă, pentru că autoritățile au avut grijă să arate imaginea unei mulțimi enorme, impresionante, în doliu, care ar fi participat la funeralii și așa mai departe. Genul acesta de manifestări e drept, nu de proporțiile de acum, pentru că acum era nevoie
pentru regimul de la Teheran să transmită un mesaj foarte puternic. Dar astfel de manifestări nu sunt neobișnuite în Iran și nu este vorba de oameni care neapărat să iasă pentru că așa își doresc. Da, Soleimani era foarte popular în rândul unei anumite categorii de populație, însă majoritatea celor care s-a aflat în, pe străzile iraniene în ultimele zile, a fost vorba despre membrii ai milițiilor de voluntari Basij, care sunt subordonați Sepahe Pasdaran, armata gărzilor revoluționare, adică cele din care face parte și Al-Quds, condus până săptămâna trecută de Soleimani și acum de fostul lui adjunct Kani. Mulțumesc foarte mult, Carmen Gavrilă. În aceeași dimineață în care rachetele iraniene au țintit două baze americane din Irak, un avion de pasageri al unei companii ucrainene cu 180 de oameni la bord s-a prăbușit la scurt timp după decolarea de pe aeroportul din Teheran. Teheranul spune că de vină pentru tragedie ar fi fost o defecțiune tehnică. Iranienii au recuperat cutia neagră, dar spun că nu o vor preda celor de la compania Boeing și din acest punct se nasc controversele. Au apărut deja destule voci care spun că nu a fi fost chiar o defecțiune tehnică. Pasageri din 7 țări au murit după prăbușirea avionului ucrainean la Teheran. Printre aceștia se află 82 de iranieni, 63 de canadieni, 10 suedezi, 9 ucrainieni, 4 afgani, 3 germani și 3 britanici. Printre victime nu se află cetățeni români. Cauza producerii accidentului aviatic din Iran, în care 176 de oameni au murit, a fost un incendiu izbucnit la unul dintre motoare, a declarat Qasem Biniaz, purtătorul de cuvânt al Ministerului Iranian al Transporturilor. Iranul a recuperat cutia neagră a aeronavei, dar a anunțat că nu o va preda oficialilor de la Boeing. Iar de aici încep controversele, pentru că este greu să credem în coincidențe. Astfel, ridică semne de întrebare faptul că un motor a cedat la doar 2 minute de la decolare, în condițiile în care verificările tehnice au fost făcute chiar înainte de zbor. De asemenea, ridică semne de întrebare și decizia ambasadei Ucrainei la Teheran de a șterge de pe internet o declarație prin care susținea că prăbușirea avionului în Iran nu prezintă cauze de natură teroristă. În plus, una dintre rachetele balistice lansate de Iran a fost găsită neexplodată pe un câmp la 40 de kilometri depărtare de baza aeriană Ain al-Asad. Jurnaliștii nu cred în coincidențe, Sabin Orcan, de obicei, și vedem nici autoritățile ucrainene nu mai cred în coincidențe, pentru că inițial au spus că e o defecțiune, au confirmat varianta defecțiunii, după care și-au retras această declarație, spunând că urmează să studieze mai în amănunt cele întâmplate. Rămân toate aceste controverse și din cauza faptului că Iranul nu vrea să predea cutia neagră și din cauza a ceea ce noi am tot acumulat de-a lungul acestor ani, în care am mai văzut accidente văzut, de genul ăsta, da, care s-a dovedit a fi până la urmă provocate. Dar s-a dovedit la fel după ce militar au reușit, da, investigatorii internaționali să preia controlul investigației și să găsească probe. Mm-hmm. Te refer la avionul din Ucraina, exact, nu? Doborât în Ucraina cu sisteme rusești. Știm acum că a fost această avalanșă de fake news dinspre Kremlin, că n-ar fi fost ruși și că de fapt ucrainenii au doborât, știi, fake news-urile inițiale. Dar le știm acum, s-a întâmplat ancheta, nu știu cum o să întâmple în Iran, mai ales că acum înțeleg că Iranul a închis porțile până și celor din inspecția atomică cu protocolul ăsta. Nu știu cum o să se întâmple, pentru că acolo nu, Iranul nu face parte din organizații internaționale în afară de ONU în care să respecte vreo regulă, dar poate că vom afla până la urmă adevărul. E ciudat, în același timp să spunem că totuși aceste avioane de la Boeing sunt retrase. Asta e foarte interesant, sunt retrase la sol în foarte multe state, inclusiv în Statele Unite, da? Nu au voie să zboare aceste avioane ultima generație a Boeing, tot datorită din cauza unor accidente care au dus la niște tragedii și ele sunt practic, până și chinezii care au fost ultimii le-au retras și ei. Deci aici iarăși, de ce zbura acest avion din moment ce ele au fost retrase și urmau să fie analizate ce probleme au din punct de vedere tehnic? De ce a zburat acest avion? A zburat acest avion prin zona prin care s-au lansat rachetele? Există vreo legătură între una și alta? Să pot aduce mărturii, chiar și în lipsa cutiei negre, că acest avion a fost sau nu doborât? Sau că pur și simplu a fost o defecțiune tehnică? Astea sunt lucruri, multe întrebări. Nu știu dacă vom afla prea curând, dacă nu se detensionează mult mai mult decât vedem în orizont
orizontul apropiat relația cu Iranul și dacă vom vedea răspunsul la toate aceste întrebări. E un subiect important care rămâne pe agendă, dar ne întoarcem pentru moment la noi. Angajații din spitalele bucureștene nu au voie să vorbească cu presa și implicit să dea informații care ar putea conduce la expunerea unor abuzuri sau fapte de corupție. În acest sens, primarul Capitalei a elaborat un regulament conform căruia cine deschide gura poate fi dat afară. În cazul în care vreun salariat este contactat de către jurnaliști, acesta îi va îndruma către purtătorul de cuvânt care va informa conducerea ASSMB cu privire la informațiile solicitate. Salariații nu vor furniza reprezentanților presei informații privind ASSMB, cu excepția cazului în care au fost abilitați expres în scris în acest sens. Așa arată articolul din regulamentul impus de Gabriela Firea celor 19 spitale aflate în subordinea primăriei Capitalei. Iar dacă vreun angajat îndrăznește să treacă peste voia edilului general, atunci acesta va fi sancționat disciplinar, sancțiunile ajungând și până la concedierea angajatului nesupus. Așa că orice angajat nemulțumit de abuzuri sau de corupție din spitale trebuie să ceară acordul scris și să îl și primească de la conducerea ASSMB pentru a face publice informațiile pe care le deține. O situație de-a dreptul hilară, pentru că nici în cel mai optimist scenariu nu ne putem închipui că vreun șef din administrația spitalelor și serviciilor medicale București își va da singur cu ciocanul peste degete, aprobând dezvăluirea unor fapte ilegale din spitalele pe care le păstorește Primăria Capitalei. Trecând peste moralitatea acestui articol din regulamentul emis de Primăria Generală, ajungem la legalitatea documentului și e ilegal. Concret, Primăria Capitalei a încălcat legea 571 din 2004, care protejează avertizorul public și care arată că avertizarea poate avea loc către presă, și Directiva Europeană numărul 1937 din 2019 privind protecția persoanelor care raportează încălcări ale dreptului Uniunii. Da, trebuie spus că administrația spitalelor a reacționat după informațiile jurnaliștilor de la Libertatea și susține că aceștia mint, pur și simplu. Regulamentul intern la care se face referire în articol este regulamentul intern al administrației spitalelor și serviciilor medicale București și nu ar avea nicio legătură cu regulamentul intern al fiecărui spital din cele 19 administrate de ASSMB. Ni se spune în acest comunicat. Dincolo de povestea asta care sfidează un pic logica, că e regulamentul administrației care oricum controlează aceste spitale, deci teoretic s-ar aplica implicit spitalelor, ne uităm la intenție. De ce nu vrea primarul general ca cei din spitale, indiferent ce poziție au, să vorbească cu un jurnalist? Eu nu știu ce e în capul... Ce ar fi de ascuns? Nu știu ce e în capul primarului general. Vreau să vă spun ce cred. Eu, tu știi că eu spun ce gândesc și când vă place și când nu vă place și probabil că din cauza asta de 30 de ani fac presă și mi-am făcut foarte mulți prieteni, cu ghilimele sau fără. Asta este o gafă, o prostie îngrozitoare din două puncte de vedere. Odată că asta nu rezolvă nimic. Un om care vrea să sesizeze abuzuri din orice spital din capitală sau din țară sau din orice instituție a statului, trebuie doar să urmeze pașii și îl sfătuiesc să caute doar pe Google, așa frumos, legea, da, avertizorului de integritate, să caute această lege, să vadă pașii care sunt prevăzuți de lege. Și niciun regulament de ordine interioară, nici o hotărâre de Consiliul Local, nici o altă prevedere legală nu poate bate această lege, care, atenție, este aliniată la legislația europeană, care prevede că orice avertizor de integritate, whistleblower, cum îl numesc americanii, care trage semnalul de alarmă asupra unor abuzuri, asupra unor ilegalități, este protejat de lege, el nu poate fi dat afară. Asta una. Am văzut la începutul emisiunii acea asistentă care a spus ce s-a întâmplat la Floreasca. Uite, ca nu să legăm poate fi un caz concret. Nici sancționat. Da. A doua chestiune pe care vreau să o spun este că acest regulament nefericit, chiar și în interpretarea doamnei Firea, vine după ce Lavinia Coțofană, fostă judecătoare, fost ofițer SRI, care a fost directoare juridică la ASMB, a fost dat afară, a fost concediată pe motiv că a depus o plângere penală la DNA. Dom'le, dacă dăm afară oamenii care sesizează abuzuri, că sunt sau nu, asta va dovedi justiția, va dovedi întâi DNA-ul, apoi justiția. Dom'le, dacă dăm afară o fostă judecătoare, pentru că femeia a zis, dom'le, sunt neregulă în contractele astea, le depun la DNA. Asta confirmă cumva teoria. Da, asta confirmă teoria. Eu cred însă că doamna Coțofană, cred că are avocați buni, că ea însă și e o juristă, nu a fost judecătoare, cred că va câștiga acest proces, pentru că este abuziv să dai afară un om pentru că a depus o plângere penală. Nu poți dai afară un om pentru chestiunea asta. Iar a treia observație pe care vreau să o fac, mi se pare absolut aberant, dincolo de faptul că, repet, este juridic
împotriva legii, ceea ce cere acest regulament. Mi se pare aberant că asta vine, culmea, de la doamna Firea, care a fost jurnalistă, domnule. Adică tu mâine, Tudor Mușat, ajungi, nu știu, ministru sănătății și le spui, după ce până acum câțiva ani ai fost jurnalist sau până ieri ai fost jurnalist, le spui, bă, să nu mai vorbiți cu presa de mâine, decât dacă aveți autorizație, dacă nu vă dau afară, vă ia mama la proces verbal. Stai-mă puțin, ai lucrat în presă, cum adică? N-au voie oamenii să vorbească, jurnaliștii n-au voie să vorbească cu medici sau cu angajații ASMB. A, că oamenii ăia nu vorbesc în numele instituției, virește că nu vorbesc. În numele instituției vorbește directorul și purtătorul de cuvânt. Dar asta nu înseamnă că noi, păi mâine o să dea la primărie, supune că noi nu mai avem surse în primărie. Ne pune, dar ce dom'le, primăria capitalei și a instituția asta care patronează spitalele din București, ce dom'le, sunt unități militare? Dom'le, sunt unități ce militare? Ce secrete ar fi de ascuns acolo? Chiar dacă se aplică strict acestei administrații, care, atenție, e importantă pentru că ea controlează activitatea spitalelor, acelor care sunt în subordinea municipalității, adică nu contează, domne, să spui, domne, duceți-vă la spital că poate aveți noroc. Regulamentul ăsta este nu doar ilegal, dar și idiot. Încă o dată, e un regulament idiot. Că el încalcă legislația europeană și legea românească care ne cere transparență. Orice ban cheltuit public trebuie explicat, iar funcționarii trebuie să înțeleagă. Avem o lege 544, avem legea avertizorului și orice jurnalist poate sta de vorbă cu oricine. A, că nu vreau ăla să stea de vorbă cu tine, că nu-i place de tine. Bine, domne, stă altul de vorbă cu tine. Nu poți dai afară un om pentru asta. Poți să dai afară un om dacă a comis o ilegalitate, nu dacă a făcut o plângere la DNA sau dacă s-a adresat cu memoriu presei sau dacă a dat un interviu presei. Cu atât mai mult cu cât, repet, oamenii ăștia nu sunt, domeni, unitate militară, nu sunt în pe teatru de operațiuni din Afganistan să ne vândă secrete de stat. Ce se întâmplă la instituția asta? Să decide soarta spitalelor din București, așa? Cum adică n-avem voie să vorbim cu ei? Dar ce secrete au de ascuns? Ce au de ascuns? Doamna Firea nu dorește să intre în direct. Există acest comunicat. Punctul de vedere vi l-am transmis mai devreme, cel că are legătură doar cu administrația spitalelor, dar aș mai rămâne. Eu cred că orice jurist cu bun simț, dacă atacă, ar putea să facă asta PNL-ul sau USR-ul, dacă atacă acest regulament în instanță, vă garantez că instanța va spune că acel articol de lege cumulat cu cel care prevede sancțiunile, că să dai afară un om fiindcă a vorbit cu presa, este ilegal. Vă garantez lucrul ăsta. Și cred că se va întâmpla lucrul ăsta. Cred că acel regulament va fi anulat. Este, repet, ilegal și idiot. Pentru că oricum nu previne nimic. Că omul, dacă vrea să stea de vorbă, stă de vorbă. Nu o să-i spun, raporteze acum doamnei Firea, oricare angajat al oricărei instituții din subordinea primăriei, cu cine stă de vorbă. Mai rămânem la Gabriela Firea câteva minute și la acest schimb de replici dintre primarul Bucureștiului și ministrul mediului, care pare că nu se mai termină, după ce ministrul Alexe i-a atras atenția Gabrielei Firea că nu a făcut mai nimic pentru reducerea poluării, primarul i-a sugerat să se mute din capitală. Alexe i-a sugerat ei să se mute în București. Firea nu s-a lăsat și a răspuns cu o scrisoare deschisă. Doamna primar Firea, aveți cumva impresia că orașul București este proprietatea dumneavoastră? Îmi recomandați să mă mut din București. Mutați-vă dumneavoastră în București. Dumneavoastră locuiți în județul Ilfov. Poate dacă ați locui efectiv în București, v-ar păsa mai mult de traficul infernal și de poluare. Așa începe mesajul transmis de Costel Alexe Gabrielei Firea după ce aceasta l-a alungat practic din București. Și ministrul mediului continuă în același stil și o îndeamnă pe Firea să și facă ceva pentru București, că la scandal știm că se pricepe. Înțeleg faptul că aveți nevoie să vă certați cu cineva, cu premierul Orban, cu mine, cu opoziția din Consiliul General, ca să vă victimizați și să acoperiți faptul că Bucureștiul este sufocat și are mai multe probleme decât înainte de mandatul dumneavoastră. Dar când vorbim de poluare, mai bine lăsați capul jos, vă certați mai puțin și munciți mai mult pentru rezolvarea problemei, mai scrie Costel Alexe. Dar dacă vă închipuiați că Firea poate rămâne fără să aibă ultimul cuvânt, vă înșelați. Edilul a trimis o scrisoare în care îi cere ministrului mediului să vină la o întâlnire cu ea, iar Costel Alexe trebuie să și confirme că vine, pentru ca nu cumva să îi încurce Gabrielei Firea programul extrem de aglomerat. Și ca să fie aroganța completă, primarul capitalei îi transmite ministrului că are timp să confirme până joi la ora 14:30. După aia, confirmarea nu mai este luată în considerare. Ne e greu să vă spunem unde am rămas, la cine am rămas în schimbul ăsta interminabil de replici, pentru că a fost așa. Alexe a acuzat-o pe Firea că nu face mai nimic. Firea i-a zis, mută-te din București. Alexe îi spune Gabrielei Firea, mută-te tu mai aproape cu casa, că poate afli care sunt problemele orașului. Îi scrie Firea o scrisoare deschisă. Îl invită cu termen la primărie. Domnul Alexe a mai dat și el de atunci niște declarații presei. Unde suntem? La clasa 2B?
Tome, suntem la clasa a doua B, că ăsta este nivelul. Pe de altă parte, hai să fim puțin realiști. Problema aici nu este că rezolvă doamna Firea poluarea. Doamna Firea nu rezolvă nici traficul, unde e mai ușor de rezolvat. Aici, în chestiunea asta a poluării, e o problemă globală. N-are legătură doar cu București. Toate orașele sunt afectate de asta. Și sigur că doamna Firea a moștenit o situație grea, sigur că s-a agravat această situație pentru că doamna Firea n-a făcut mare lucru în domeniul ăsta. Dar încă o dată, poluarea asta va fi și peste un an sau doi, fie că va mai fi sau nu doamna Firea primar și nu se elimină peste noapte. În același timp însă răspunsul doamnei Firea, mutați-vă din capitală dacă nu vă place, domne, mi se pare de o aroganță maximă. Încă o dată. Asta e un răspuns, de domne, fapt, venind de la replică pentru toți bucureștenii, domne, de fapt. Doamna Firea a lucrat în presă. Eu știu că a fost și ea în presă. Sigur, a fost la televiziunea lui Voiculescu, că nimeni așa. Am înțeles. Dar a lucrat în presă. Zice că știe cuvintele. Păi ăsta e răspuns de politician într-un care intră într-un an electoral, că mai sunt mai puțin de 6 luni până la alegeri și ne spune mutați-vă din București dacă nu vă place. Nu, domnule, nu vrem să ne mutăm din București. Da. Noi vrem să ne placă Bucureștiul. Fiecare dintre noi dar poate să fie, domne, să se simtă jumate, de replica asta. Da, mai nu mult doar ministru Alexei. Stai, domnule, dar mai mult de jumătate din capitala asta. Doamna Firea de unde e? Nu-i pentru Alexei, doamna Firea locuiește în voluntar. Dar eu înțeleg că e de la Bacău, de unde e? Eu sunt din Buzău. Să vedem puțin. Nu suntem toți din București. Suntem jumate de aici, poate mai mult, suntem din alte orașe. Plecăm toți acasă că dacă nu ne convine de doamna Firea și rămâne ea și cu câțiva prieteni și câteva cunoștințe de la companiile primăriei. Adică mă gândesc că ăsta nu-i răspuns de politician care, repet, măcar își vede interesul. Nu spun că respectă publicul, inclusiv ăla care o critică. Dom'le, doamna Firea trebuie să administreze o capitală în care trăim și noi ăștia care n-am votat-o. Știi? Eu trăiesc în voluntari. Nu l-am votat pe soțul doamnei Firea. Dar încă o dată, mai trăiesc aici în capitală câteva milioane de oameni care fie n-au fost la vot deloc, fie n-au votat, au votat pe altcineva. Acum, ce face? Ea nu le, îi trimite pe ăștia toți acasă? Le spune mutați-vă la Vaslui, mutați-vă la Cluj, mutați-vă la Buzău. Indiferent de asta, ăsta e răspuns de politician. Noi observăm că la o problemă extrem de gravă care afectează pe toată lumea. Adică nu stăm să mai căutăm de buletin unde avem domiciliu până la urmă. În acest oraș, aflat în procedură de infringement din partea Comisiei Europene, aflat în litigiu cu Uniunea Europeană pentru că nu respectă normele de mediu, deci în această capitală europeană, București, aerul toxic e o problemă gravă și numărul de îmbolnăviri și decese din cauza afecțiunilor respiratorii e și el o problemă foarte gravă. Unicul la asta trebuie lucru, găsit un răspuns, nu unic, dacă Alexei din București sau nu. Corect. Unicul lucru care se poate face pe termen scurt, nu vorbim de vise din astea, cum ne scria cineva pe Facebook la începutul anului, cum o să trăim toți, nu o să mai avem proprietăți și o să zburăm cu mașini conduse, cu avioane conduse singure. Dom'le, hai să trăim în realitatea din România de astăzi, că nu suntem nici Elveția, nici Danemarca, măcar nici nimic. Dom'le, asta e România. Unicul lucru care se poate face în capitală, care este un oraș tarat și de ce s-a întâmplat în comunism și de tranziția asta care a transformat București într-un bazar și în care nu există reguli respectate, de la parcări până la ce vreți. Unicul lucru care se poate face într-un mandat de primar, dar doamna Firea deja au trecut 3 ani jumate și n-a făcut asta, este să rezolvi problema traficului, adăugând sau creând mijloace de transport în comun decente. Când vei crea mijloace în transport de comun decente în care să se urce toată lumea, că e la cravată sau că e cu papornița, să poată să meargă cu mijloc de transport, să ajungă oriunde în capitală, numai atunci se va reduce se vor reduce emisiile de carbon, se vor reduce mașinile care vor fi pe stradă, că nu vei fi nebun să vii de acasă dacă faci o oră, dacă eu fac o oră până la B1 TV. Dom'le, nu voi fi nebun dacă fac o oră sau o oră jumate să nu vin cu mijlocul de transport în comun care face 10 minute. Dom'le, să facă 10 minute sau un sfert de oră sau 20 minute. Dar nu se întâmplă asta în București. Sunt foarte mulți bucureșteni care schimbă 3-4 mijloace de transport în comun. Nu se întâmplă asta și ca să fim corecți până la capăt, nu se întâmplă doar din cauza Gabrielei Firea. N-am spus asta. Metroul că doar din cauza Gabrielei Firea, nu e la primăria capitalei. Metroul e la Ministerul Transportului. Corect. Centura capitalei de asemenea. De acord. Dar au trecut 3 ani jumate din 4 ani de mandat. Hai să luăm lista de promisiunea doamnei Firea și veți vedea că dacă face 10% din promisiuni e mare lucru. Da? Din gură să ne lăudăm la televizor că am pornit proiectul cu tare, l-am pornit, dar nu l-am făcut. În acest moment capitala este sufocată de mașini și nu ai ce să faci dacă nu ai transport în comun decent, dacă nu ai locuri de parcare, dacă nu ai unde să-ți lași mașina, dacă nu trecem sigur cu toții la mașini electrice. Dar acum nu toți românii o să treacă peste noapte la... Pentru asta trebuie educație. Păi în afară de banii pe care ți-i dau 10.000 de euro înapoi, acel bonus statul român, că ți-ai mașină electrică, hai să vedem câte stații de mașini electrice sunt în București, montate deja, și o să vedem că sunt puține. Al doilea,
Hai să vedem dacă nu cumva mașinile alea sunt prea scumpe chiar și cu voucherul ăsta de 10.000 de euro. Hai să vedem că sunt români care nu-și permit o astfel de mașină. Și atunci hai să vedem realitatea așa cum e. Dacă ne place să ne mințim la televizor, cum ne spun unii și alții, că mâine, peste noapte, România o să fie visul domnișoarei ălea care umblă până lume fără job, fără școală, Greta Thunberg. Și o să ne spună ea cum o să trăim în vise, toți am vrea să trăim acolo. Dar până atunci avem mașinile astea, avem românii cu nivelul ăsta de trai, avem nevoia de a merge la serviciu, de a merge... acest tip de politicieni. Asta e realitatea. Că e Gabriela Firea, că e ministrul mediului, care ăsta, nici el nu dă prea multe soluții. Dar ăsta, mutați-vă din București, dacă nu vă place, nu e răspuns de politician, domnule. E răspuns de gâgă, mă scuzați. E de gâgă. Ăsta nu e răspuns de politician. Nici măcar politician care își vede interesul real politic. Ăsta e răspuns nici de gâgă. Măcar nu e îi jignești pe toți oamenii care au venit aici ca să muncească, rămâne, să-și întemeieze o familie. Cum rămâne orgoliul tău de edil care administrează acest oraș, să-i spui cuiva mută-te dacă nu-ți place? Adică mă gândesc că oricine și-ar apăra nu instituția sau domeniul pe care îl păstorește și l-ar apăra până la domne, capăt și ar spune, muta... fac toate eforturile domne, ca să nu vă mutați din București. Din potrivă, aș vrea să fiți mulțumiți că stați în București. Îți spun de acum, Tudor, deși nici acolo nu lucrurile nu sunt perfecte, m-aș muta mâine, nu știu de unde ești tu, deloc, dar sunt mulți oameni din București. Sunt mulți care nu sunt din București, știi foarte bine, ai colegi, da? Domne, m-aș muta mâine dacă mi-aș alege un oraș, m-aș muta mâine la, că nu-mi place nici Buzău, nu, scuză-mă. Bă, m-aș muta mâine la Cluj. Domnule, m-aș muta. Sigur, nici acolo nu e perfect. Ei aduc oamenii aia critici lui Boc. M-aș muta mâine la Cluj. Dar nu pot să fac, domnule, ce fac astăzi în România, acum, la ora actuală, în București. Ce nu pot să fac aia în Cluj. Unii pot. Unii se mută la Cluj. Să știi că sunt bucureșteni care au plecat de aici, din capitala asta sufocată de trafic, de poluare și de nesimțire și de birocrație. M-aș muta mâine. Din păcate, poluare e peste tot până la... Amar, dacă plecăm cu toții, cine stinge lumina? Concret, găsim doar schimbul de replici, mai mult sau mai puțin colorate. Sabin Orcan, mulțumesc foarte mult. Cu mare plăcere. Ne întoarcem în câteva momente. Subiectul pensiilor devine tot mai fierbinte pe agenda guvernului Orban. În plus, guvernatorul BNR spune cu subiect și predicat că executivul trebuie să renunțe la majorarea de 40%. De ce? Aflați imediat. Am revenit în direct. Problema pensiilor devine una tot mai spinoasă pentru guvernul Orban. Guvernatorul Băncii Centrale, Muguri Sărescu, atrage atenția că în niciun caz pensiile nu pot crește cu 40% în septembrie, așa cum este prevăzut în lege. Economia nu permite așa ceva, spune șeful BNR. Și nu e singura problemă cu pensiile. Guvernul sugerează deja majorarea, doar la cerere, a vârstei de pensionare la 70 de ani. Muguri Sărescu trage un semnal de alarmă și îi explică guvernului că nici măcar să nu își închipuie că există vreo variantă prin care pensiile să crească cu 40% din luna septembrie. Cum să faci asta dacă tu ai creștere economică de doar 4%, spune șeful Băncii Centrale. Pensiile trebuie să crească. Problema este procentul. Deci, asta este singura discuție. Credeți în creșterea aceea de 40% a punctului de pensie? Este fezabilă? Nu, cred că trebuie să facem obsesii pe cifre biblice și să fim foarte atenți. Dacă nu vrem să rătăcim așa vreo 40 de ani printr-un deșert financiar, nu trebuie să... Văd că singura discuție e 40%, dar legea e mare și lată, are atâtea prevederi. Și tot legat de pensii, după ce în spațiul public apare tot mai des varianta majorării vârstei de pensionare la 70 de ani, vicepremierul Raluca Turcan a ieșit cu observații. Nici nu se pune problema obligativității acum, dar cei care vor pot opta și pentru această variantă, spune vicepremierul. În momentul de față nu cred că România este pregătită pentru pensionare obligatorie la 70 de ani, însă cred că se impune o discuție în spațiul public ca dacă persoanele doresc să opteze pentru creșterea vârstei de pensionare, atunci să o facă. Dar nu cred că vom ajunge în curând la o creștere obligatorie a vârstei de pensionare. PSD-istul care a amenințat un polițist de la circulație își pune cenușă în cap. Deputatul Ilie Rotaru și-a prezentat scuzele pe Facebook după ce îl amenințase pe agent că va avea grijă de el după ce va ajunge la București. Dați-mi documentele, vă rog. Pentru ce vă dau documentele la Poliția Transportului? Pentru ce vă dau documentele? Pentru sumarie, pentru existența documentelor, să vedem dacă sunt. Da? Haideți, să nu faceți dumneavoastră ordinii. Dar dumneavoastră cum faceți ordinii? Așa a reacționat deputatul Ilie Rotaru atunci când a fost legitimat de un polițist pentru că parcase neregulamentar. Politicianul social-democrat l-a amenințat pe agent că va ajunge la București și va avea grijă să se răzbune. După ce imaginile au fost făcute publice, Rotaru a decis să își pună cenușă în cap.
Nu eram deloc într-o stare bună. Din acest motiv am plecat de acasă în grabă, mi-am uitat actele și nu mi-am dat seama că am parcat într-un loc interzis, pentru că mai erau și alte autoturisme parcate. Am staționat aproximativ 5 minute. Nu îmi stă în caracter să folosesc injurii sau jigniri, indiferent de situație și de interlocutor. Niciodată nu mi-am folosit calitatea de parlamentar pentru a obține vreun beneficiu, a scris Ilie Rotaru pe pagina sa de socializare. Deputatul s-a ales însă cu plângere penală pentru amenințare și ultraj și s-a ales cu amendă și pentru oprire neregulamentară, nerespectarea indicațiilor polițistului, neînmânarea documentelor pentru control și tulburarea ordinii și liniștii publice. Statele Unite nu i-au dat viză de intrare ministrului de externe al Iranului, care nu va mai putea astfel să participe la reuniunea Consiliului de Securitate al ONU. În contextul tensionat din Orientul Mijlociu, B1 TV difuzează în premieră și în exclusivitate în România una dintre cele mai ample analize ale conflictelor din această regiune. Statele Unite au refuzat să-i acorde viza ministrului iranian de externe Mohammad Javad Zarif, solicitată pentru a participa joi la o ședință a Consiliului de Securitate al ONU. Informația vine de la un oficial american care a vorbit sub protecția anonimatului. Din anul 1947, de când sediul ONU se află la New York, Statelor Unite li se cere să le permită accesul diplomaților străini la Națiunile Unite. Washingtonul însă susține că are dreptul de a respinge cererile de viză din motive care țin de securitate, terorism și politică externă. Deocamdată, Departamentul de Stat nu a confirmat oficial decizia, iar misiunea iraniană de la ONU nu a primit nicio comunicare oficială din partea Statelor Unite, nici a Organizației Națiunilor Unite. Zarif intenționa să participe la ședința Consiliului de Securitate pe tema respectării Cartei Națiunilor Unite, programată înainte de escaladarea situației din Orientul Mijlociu, provocată de uciderea generalului Qassam Soleimani. Participarea lui Zarif la reuniune i-ar fi dat acestuia ocazia să se adreseze unei audiențe globale pe tema conflictului Iran-Statele Unite. Zarif s-a aflat ultima oară la New York în luna septembrie, când a participat la adunarea anuală a liderilor lumii la Națiunile Unite, după ce Statele Unite au impus sancțiuni care îl vizau direct pentru implementarea agendei nesăbuite a liderului suprem al Iranului. Diplomatul iranian a mai mers și la o reuniune în luna iulie, dar atunci autoritățile americane i-au limitat libertatea de mișcare în New York. Urmează Dosar de Politician cu Silviu Mănăstire. Rămâneți cu noi!